În fața mea văd o clădire, un bloc ciuruit de gloanțe. În momentul în care ne depărtăm de acea zonă turistică, diferențele sunt vizibile. Din păcate, oamenii o duc mult mai greu aici. Așa ceva chiar nu am mai văzut, cum să ai o singură casă și să fie situată pe teritoriul a două țări, adică jumătate din casă să fie în țara ta, iar jumătate... Gata, am trecut de primul control. Oamenii vin în acest parc și admiră Uniunea Europeană. O terasă, mese unde poți să te așezi și să bei ceva. Am dat peste o zonă interesantă. Oamenii își vând ce au prin casă și au scos haine, cabina unui soldat. Așa arată granița Uniunii Europene. Știu că sună ciudat, dar aceasta este realitatea. Țara din Uniunea Europeană de care și-au bătut joc a fost împărțită în 4. Anglia are armata aici, Turcia a luat jumătate din țară, granița Uniunii Europene trece prin mijlocul capitalei, Grecia are și ea un cuvânt de spus. Este ireală, așa ceva chiar nu mă așteptam. Ne aflăm în Nicosia, capitala Ciprului. Aproape jumătate din locuitorii acestui oraș sunt în Uniunea Europeană, în timp ce cealaltă jumătate nu. Salutare, prieteni, și bine ați revenit într-o nouă aventură. Înainte de a începe, am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută foarte mult. Nu uitați să apăsați și butonul like, să dați un like acestui vlog, pentru că în acest fel algoritmul îl recomandă și ajunge la cât mai multe persoane. Ne aflăm în centrul orașului, acolo avem și noi cazarea. Pe partea opusă văd Colegiul American. Arată foarte frumos această zonă, un parc modern, interesant. Sperăm să nu vină ploaia. Astăzi vom explora realitatea complexă și fascinantă a acestei insule. Deși Cipru este membru al Uniunii Europene, iar pe steagul țării avem întreaga insulă, să știți că realitatea este mult mai complicată. Această zonă face parte din orașul vechi. Avem steagul Ciprului, al Greciei, iar în față o zonă ce aparține Națiunilor Unite, iar acolo sus avem atât steagul Turciei cât și al Republicii Turcă a Ciprului de Nord. Ca să înțelegeți, această zonă este neutră, este moartă, nimeni nu poate intra, nimeni nu se poate folosi de aceste clădiri. Au rămas foarte multe case abandonate, foarte mulți oameni și-au părăsit casele, din păcate. În mod normal, această zonă este patrulată de Armata Națiunilor Unite și avem aceste butoaie peste tot. Republica Cipru controlează aproximativ 60% din insulă, majoritatea locuitorilor identificându-se ca greci. Aceasta este Republica Cipru, ceea ce aveți acum în imagine, iar pentru restul, aproximativ 40% din insulă, povestea este mult mai complicată. O mică fracțiune este controlată de britanici, utilizată în principal în scopuri militare. Avem apoi o zonă tampon administrată de Națiunile Unite, o linie de încetare a focului stabilită undeva prin anii 60-70 pentru a opri luptele. În cele din urmă avem Republica Turcă a Ciprului de Nord, un stat autoproclamat recunoscut doar de Turcia, dar care ocupă aproape jumătate din insulă. Deși nu este recunoscută în mod oficial, are un guvern, drumuri și infrastructură proprie, partide politice, alegeri. Astăzi vom trece granița pe care o vedeți acum în spatele meu pentru a vedea cum funcționează. Este ca și cum ai intra într-o altă țară. Este ceva mai complicat, dar în acest vlog vom încerca să dezlușim misterul. Aici au fost foarte multe centre comerciale, cred, magazine, care nu pot fi folosite nici până în ziua de astăzi, pentru că se află în acea zonă verde, se află pe teritoriul acelei zone verzi. Până nu de mult și această zonă a fost închisă, motiv pentru care foarte multe dintre aceste clădiri sunt în paragină. Din păcate, foarte multe persoane au fost nevoite să părăsească aceste locuri. O să discutăm despre asta în următorul clip, cred, care va fi extrem de interesant. Haideți să mergem pe aici, vedem ce se întâmplă, pentru că arată foarte frumos, foarte colorată această străduță. Se renovează, foarte multe clădiri prind viață, cum este și cea din stânga. Cu toate acestea, foarte multe persoane nu s-au întors acasă, pentru că, cum vă spuneam și ceva mai devreme, au fost nevoite să părăsească această zonă. News of the Turkish seaborne invasion was broadcast over Turkish radio at 5 a.m. The announcer warned the Turkish community in Cyprus to evacuate their homes and find shelter underground. We were driving out on the main Nicosia to Kyrenia road when we first sighted the aircraft, flying low over the Kyrenia mountains to the north. The Turkish airborne invasion
had begun. În 1974, o lovitură de stat susținută de Grecia și intervenția militară turcească au împărțit insula în două, partea de sud controlată de Republica Cipru și partea de nord controlată de Republica Turcă a Ciprului de Nord, recunoscută doar de Turcia. De fapt, primul lucru pe care trebuie să-l știți pentru a înțelege mult mai bine cum stau lucrurile este faptul că toată lumea și-a dorit această insulă. Pentru că este situată perfect, se află în Marea Mediterană la intersecția dintre Europa, Orientul Mijlociu și Africa de Nord. Cipru a fost doar un pion strategic cucerit și condus de imperiu după imperiu timp de mii de ani. Au fost perșii și Alexandru cel Mare, apoi romanii, nu aveau cum să lipsească, iar asta ne duce cu 500 de ani în urmă, ceva mai aproape de rădăcina conflictului de astăzi, când Imperiul Otoman a venit în această zonă, au alungat imperiul de atunci, adică venețienii, și au ocupat această zonă. Adică ai casa aici, locuiești aici, iar în mod normal lângă tine aveai vecini, dar acum ai un gard cu sârmă ghimpată, blocuri de ciment, pentru că dincolo ar trebui să fie în mod normal granița altei țări, dar nu, este o zonă verde care delimitează cealaltă țară, între ghilimele, așa nu ai cum să fii ușă în ușă cu vecinul dintr-o altă țară. Știu că sună ciudat, dar aceasta este realitatea. Ar fi fost culmea ca tu să locuiești aici, să fii în Cipru, iar pe partea cealaltă vecinul tău să fie în Turcia, despărțiți de această graniță imaginară. Mă gândeam că în momentul în care am plecat din Israel, aceste lucruri vor rămâne în urmă și nu o să mă mai întâlnesc cu așa ceva, dar din păcate acest lucru se întâmplă și în Europa și în Uniunea Europeană. Țările sunt divizate. Acolo în față avem soldați, nu ne este permis să-i filmăm, chiar dacă sunt acolo pentru a menține pacea. Văd un semn care spune că fotografiatul este interzis. Spre exemplu, dacă am fi mers pe această stradă și am făcut stânga acolo, am fi ajuns în centrul orașului. Acum nu se poate pentru că totul este blocat, va trebui să ocolim. Nu înțeleg care este rolul. Am văzut mai multe mașini abandonate pe case, abandonate, ruginite, distruse, bănuiesc că sunt din timpul războiului. Așa arată granița Uniunii Europene. Sârmă ghimpată, butoaie pline cu pământ sau nisip. Ireal. Lefkosia sau Nicosia, ultima capitală europeană divizată. Avem și o minge de fotbal abandonată aici. Văd multe steaguri, printre care și al României, steagul Portugaliei, priviți steagul României aici. Nu știu să vă spun ce reprezintă aceste steaguri atârnate aici, poate știți voi și vă rog să lăsați în comentarii. Din nou, barieră, aceleași butoaie. Avem câteva imagini cu domnii din guvern care au venit și au privit printre aceste butoaie, cam atât. Bănuiesc că au privit doar pentru poză, pentru că știau ce se află dincolo. Aici avem cabina unui soldat, cam așa arată, abandonată. La sfârșitul anilor 1800, Imperiul Otoman se prăbușea, iar britanicii, în plină expansiune, au preluat controlul asupra Ciprului în 1878. Motivul principal a fost poziționarea strategică a insulei, aproape de canalul Suez, important pentru rutele maritime spre India, o colonie britanică majoră. Au transformat Cipru într-un punct strategic important în Marea Mediterană și au administrat insula. Până în 1950, ciprioții erau sătui de stăpânirea britanică și au început revolte violente. Ciprioții greci doreau unirea cu Grecia, iar ciprioții turci se temeau de acest lucru și prevedeau o diviziune a insulei. În fața revoltelor, britanicii au inițiat negocieri și au creat o Constituție pentru un Cipru independent, dar cu influența continuă din partea Marii Britanii, Greciei și Turciei. Constituția prevedea un președinte grec și un vicepreședinte turc, împărțind puterea între cele două comunități. Midnight in Nicosia, and Sir Hugh Foot entering Parliament is followed by Archbishop Macarius.
who is to take over as first president of Cyprus. În 1960, Cipru și-a obținut independența oficială, dar aranjamentele erau fragile. Grecia, Turcia și Marea Britanie aveau dreptul de intervenție în cazul în care situația devenea instabilă. Această perioadă de tranziție a fost marcată de conflicte etnice și politice, iar soluția impusă de britanici s-a dovedit nesustenabilă pe termen lung, contribuind la tensiunile și diviziunile care au afectat insula ulterior. Pe partea opusă avem câteva butoaie. Cred că această clădire a rămas așa din timpul războiului, pentru că par urme de gloanțe, geamurile sparte. Inițial nu am văzut soldatul de deasupra, eu m-am dus liniștit și am filmat în bunker, după care domnul mi-a atras atenția. Pur și simplu nu mi-am dat seama, nu m-am uitat în sus. Aici oamenii au activități, se lucrează, dar după cum puteți vedea, zona de lângă este închisă. Am putea spune că acești oameni au jumătate din clădire în țara vecină. Așa ceva chiar nu am mai văzut, cum să ai o singură casă și să fie situată pe teritoriul a două țări, adică jumătate din casă să fie în țara ta, iar jumătate în țara vecină sau pe teritoriul vecin, mai bine zis. În ciuda încercărilor anterioare de a impune pacea printr-o Constituție, tensiunile dintre greci și turci pe insula Cipru continuă să escaladeze. Grecii și turcii încep să se segregeze în enclavuri separate, iar violențele duc la o invazie turcă în nordul insulei. Perspectivele asupra invaziei sunt complet diferite între greci și turci. Grecii o consideră o invazie și o încălcare a proprietăților, în timp ce turcii o văd ca pe o salvare și o protecție împotriva violenței. După 3 zile de ofensivă, Turcia a preluat controlul Ciprului de Nord, ceea ce a determinat aproximativ 200.000 de ciprioți greci să fugă și să-și părăsească casele. Curând după aceea, Turcia a proclamat Republica Turcă a Ciprului de Nord, un stat de facto recunoscut doar de Turcia și considerat de comunitatea internațională o ocupație ilegală. Din nou, o altă zonă, iar acolo avem foarte multe urme de gloanțe, clădiri ciuruite. Pentru a opri luptele, ONU a tras aceste linii care trec direct prin capitala Nicosia. Ele se întind pe întreaga insulă, formând zona tampon, zona de care discutam ceva mai devreme, zona verde, așa cum este cunoscută astăzi. Lendra Street, așa se numește această stradă, este plină de magazine, restaurante, terase, tot ce doriți aici găsiți pe această stradă. Ne aflăm tot în centrul orașului. Această stradă a fost închisă în anul 1963 ca urmare a evenimentelor care au precedat conflictul intercomunitar din 1963-1964 dintre comunitățile grecești și turcești de aici din Cipru. Această perioadă a fost marcată de violențe și tensiuni etnice. Strada a devenit un punct fierbinte al conflictului, cu baricade și lupte de stradă între cele două comunități. În timpul conflictului, mulți locuitori ai orașului au fost forțați să părăsească și această stradă, după care zona a fost închisă publicului. În următorii ani, acest loc a fost folosit ca o zonă tampon între cele două comunități, cu restricții stricte privind accesul la libera circulație. Această stradă a fost redeschisă în 2008, un moment important atât pentru țară cât și pentru oraș. Vine și cu un strop de speranță pentru oamenii care doresc ca această țară să nu mai fie divizată, să nu mai fie împărțită în două, în patru. Ne aflăm în mijlocul orașului și avem un punct de control unde va trebui să prezentăm pașapoartele sau cartea de identitate, după caz. De fapt, aici nu spune nimeni că nu avem voie să filmăm, nu sunt semne. Așa că mergem și noi în partea cealaltă a orașului. Thank you! Gata! Un minut, mai puțin de un minut, de fapt ne-au scanat pașapoartele și cam atât. Nu cred că îți spune viză, încă nu m-am uitat, dar nu avea timp să facă acest lucru. Acum va trebui să intrăm în cealaltă parte, celălalt control al frontierei pe care îl avem acolo în față. Pur și simplu, în acest moment am părăsit Uniunea Europeană. Din câte văd, lucrurile se schimbă, văd semne, nu avem voie să mai filmăm. Dacă în partea Uniunii Europene puteam filma fără probleme, pentru că nu erau semne care să ne interzică acest lucru, aici semnele sunt vizibile, le vedeți și voi în față. Hello! Hello. Have you been before? No, first time. Welcome. Thank you so much.
Gata, și aici totul a decurs foarte rapid. Îți verifică pașaportul să vadă dacă ești tu. Ne-a întrebat dacă am mai venit în această zonă. I-am spus că nu și ne-au spus welcome. Am ajuns în Republica Turcă din nordul Ciprului. Hello. Până acum nu pare nimic diferit. Pare că suntem în același oraș, de fapt suntem în același oraș, divizat de aceste granițe care nu sunt imaginare, din păcate, pentru că sunt granițe în toată regula. Foarte multe lucruri contrafăcute, genți. Prețurile nu mai sunt în euro în această parte, avem lira turcească, așa că în cazul în care vrem să cumpărăm ceva de aici, va trebui să plătim în lire turcești sau cu cardul, dacă nu vrem să schimbăm bani. Avem foarte multe magazine care vând haine de firmă. Cred că aceasta este prima diferență pe care o văd, care îmi sare în ochi acum. În rest, și aici avem foarte multe terase, turiști. Cred că prețurile sunt ceva mai avantajoase, cu toate că un domn ceva mai devreme a trecut în fața noastră cu bicicleta și avea cumpărăturile făcute în partea cipriotă. Avea foarte multă carne cumpărată, așa că nu știu dacă prețurile sunt într-adevăr mai mici în această zonă. Rămâne de văzut. Am dat peste un mausoleu dedicat celor care și-au pierdut viața în 1570. Cam asta este. Da, arată foarte frumos această zonă. A avut dreptate Andreea. Ca un han. O terasă jos, un restaurant de fapt. Arată bine localul, pe lângă asta ni s-a făcut foame, așa că am luat loc la masă. Cam așa arată mâncarea, mi-am luat miel, iar Andreea o salată cu ton. Nu arată cine știe ce, să fiu sincer, e o conservă de ton aruncată acolo. Mielul miroase bine, puțin orez, cartofi, o chiflă și un fel de salată. Arăta mult mai bine în poze. Asta este, să avem poftă. Poftă bună! Doar ce ne-am întors de acolo, se pare că subiectul ne urmărește. A venit și desertul, iaurt cu miere de albină. Îți place? E bun. Cred că e singura chestie foarte bună de la această masă, de la acest restaurant. Da, mâncarea acceptabilă, se putea și mult mai bine, se putea și mai rău. Ce-i drept, am plătit 22,50 de euro pentru că am plătit în lire turcești, de fapt am plătit cu cardul. Dacă era să plătim în euro, costa 24,50 de euro, așa că dacă ajungeți pe aici, plătiți în lire turcești pentru că este ceva mai ieftin. Toată această zonă putea să arate perfect pentru că ne aflăm în centrul orașului, dar din păcate arată exact cum vedeți. Cred că avem și o piață, un bazar, mai bine zis. Puține persoane, ce drept este și ora 17, trecut de ora 17. Nu vreau să greșesc, pare ceva mai săracă această zonă. Adică văd mulți copii care par amărâți, ceva mai mizerabilă. Aici facem abstracție de clădirile acestea vechi, dărâmate, pentru că le găsim în ambele părți. Chiar la intrare nu-ți dădeai seama că ai intrat într-o altă regiune, într-o altă țară, haideți să spunem așa, țară între ghilimele, dar în momentul în care ne depărtăm de acea zonă turistică, diferențele sunt vizibile. Diferențele sunt foarte mari aici, parcă suntem într-o zonă de sat, am părăsit orașul. Din păcate, oamenii o duc mult mai greu aici. Nu este de mirare faptul că foarte multe persoane de aici nu vor să aparțină Turciei, nu vor să fie asociate cu Turcia, doar că, din păcate, acele persoane au de suferit pentru că dacă nu vor să aparțină de Turcia, nu au pașaport, neavând pașaport turcesc, nu pot călători în afară. Și este ceva mai complicat, vă spuneam și la început, situația este mult mai delicată decât pare la prima vedere. Avem statuia lui Atatürk chiar în apropiere de graniță, trimisă cadou de Turcia în anul 1963. Așa că mai pe scurt, în ziua de astăzi, Cipru controlează doar această zonă pe care o vedeți acum în imagini. Autoproclamata Republica Turcă a Ciprului se află fix aici, în locul în care mă aflu eu acum. Apoi, desigur, britanicii cu terenul pe care l-au păstrat în momentul în care Cipru a devenit o țară independentă. După care avem zona tampon despre care am discutat ceva mai devreme, care include și aeroportul, precum și casele, fermele, afacerile oamenilor care erau situate în acel moment pe terenul respectiv. A dispărut trotuarul.
Ne îndreptăm către graniță. Ne uităm pe aici, pe dedesubt, și vedem vecinii din țara alăturată, zona verde, unde nu avem acces. Sunt curios câți dintre voi știați că această insulă este împărțită în 4. Să știți că oamenii de aici, atât turcii cât și grecii, sunt oarecum asemănători, pentru că fac parte dintr-o națiune de refugiați. Nu știu exact unde am ajuns. Passport control. Am ajuns la punctul de control pe unde poți intra și ieși cu mașinile. Nu vom alege această rută pentru că vreau să revenim în Cipru exact pe unde am ieșit, pentru că este foarte aproape de cazarea noastră. Suntem cazați fix în centrul capitalei. Din câte văd, Van Gogh s-a apucat de băut și nu mai vede bine. Am venit aici pentru că am vrut să văd aceste lucruri cu ochii mei. Am citit câte ceva despre ele, dar realitatea întotdeauna bate filmul. Una este când citești, când vezi anumite imagini, alta este când trăiești pe pielea ta aceste lucruri. Este dificil, pot doar să îmi imaginez prin ce trec oamenii care se află în situația de față, pentru că nu ai cum să spui că este ușor. Foarte multe persoane și-au pierdut casele, și-au pierdut afacerile. Multe persoane sunt nevoite să aleagă între stânga și dreapta, chiar dacă nu vor să facă asta. Există o categorie de persoane care preferă să rămână neutră, doar că are foarte multe de pierdut. După cum vă spuneam mai devreme, acești oameni nu pot călători în străinătate. Zona administrată de Națiunile Unite, sârmă ghimpată peste tot. Aici nu știu dacă avem voie să înaintăm, ca să înțelegeți cum arată o intrare către zona verde. Ciudat, foarte ciudat, o zonă abandonată, rămasă pustie în mijlocul orașului. Cam așa arată un parc de distracție. Lucruri ruginite, vechi. Spunea să nu intrăm, doar că era deschis. Oamenii intrau, așa că am intrat și noi. Știți cum e, rămâne între noi, nu mai spuneți nimănui. Iar acolo, acea casă este în Cipru. Iar aici este, teoretic, în Cipru de Nord. Practic, suntem în Turcia. Topogane vechi. Interesant este că toate aceste lucruri se întâmplă cu o țară din Uniunea Europeană și mai interesant este faptul că Turcia vrea să intre în Uniunea Europeană, așa că lucrurile sunt complicate, delicate, luați-o cum vreți, dar aceasta este realitatea. Oamenii vin în acest parc și admiră Uniunea Europeană, o terasă, mese unde poți să te așezi și să bei ceva. Nu știu dacă este cazul pentru că pare închis, pare abandonat, dar acolo vezi Uniunea Europeană, vezi piste pentru biciclete, vezi drumuri moderne, parcuri frumoase, clădiri care arată cât de cât bine. Nu totul este perfect nici în acea zonă, dar oamenii pot intra în acest parc și pot admira ce înseamnă Uniunea Europeană. Să înțelegem, nu totul este bine, nu totul este roz în Uniunea Europeană, nu vreau să pară așa, doar că în momentul în care ești o țară mică cu probleme, Uniunea Europeană te poate ajuta, te poate face să treci de la asta, de la noroi. Bine, acum este vară și este uscat, nu a plouat, dar poți să treci de la noroi, poți să treci la așa ceva. Aceasta este realitatea, vrem, nu vrem. Acum, dacă merită prețul plătit de o țară pentru a face acest pas, nu știu, să-mi lăsați voi părerile în comentarii, pentru că sunt curios să aflu cum gândiți, cum vedeți voi lucrurile. Cam așa arată autobuzele, dar este interesant acest punct în care oamenii pot veni și pot admira Uniunea Europeană. Vă dați seama, acum pun eu puțin accent pe Uniunea Europeană, pot veni și pot admira Cipru, pot admira cum evoluează lucrurile în cealaltă parte a orașului din care și ei fac parte. Știți cum e? Eu acum, mergând pe aici, mă gândesc la multe lucruri. Mă gândesc că dacă ar fi fost atât de rău în Uniunea Europeană, Turcia nu ar fi vrut să intre în Uniunea Europeană, nu ar vrea să intre în Uniunea Europeană. Ești aici atât de aproape și nu ai cum să treci acolo, va trebui să te duci pe la controlul de frontieră. Acolo arată ca și cum am fi în 2024, iar aici am rămas undeva în timp, am rămas undeva departe. Cam așa arată un parc de joacă, un loc de joacă pentru copii.
Mergem către trecerea frontierei pentru că nu vrem să rămânem pe aici. Nu de alta, dar nu avem cazare în această zonă. Acum, dacă e să fiu sincer cu voi, eu aș fi avut mult mai multe informații istorice cu privire la acest loc, dar am zis să nu plictisesc, așa că am mai tăiat din ele. Haideți să vă arăt, pentru că v-am arătat de foarte multe ori bariera pe partea cealaltă. Acum vreau să o vedeți și aici, în partea turcească. Bine, oamenii își lasă încălțările afară, fără probleme. Aici scrie peste tot că nu ai voie să filmezi. Nu ai voie să filmezi ce? Că nu înțeleg. Clădiri care stau să cadă și cam atât, în gard. Păcat de aceste clădiri, mă gândesc, mă întreb ce s-a fi întâmplat cu proprietarii. Per total, mie îmi place acest loc, atât acesta cât și celălalt. Îmi place să merg prin aceste zone. Am dat peste o zonă interesantă, oamenii își vând ce au prin casă și au scos haine. Cam așa se transformă o zonă într-un centru istoric și atrage foarte mulți turiști. Dar cu ce preț? Pentru că pe aceste străzi foarte multe persoane și-au pierdut viața, au avut loc lupte sângeroase pe aici, după care zona a fost închisă pentru foarte mulți ani, nimeni nu a mai pus piciorul, iar acum ușor, ușor lucrurile revin la normal, dacă pot folosi acest termen. Avem foarte multe frigidere aici, cred că sunt stricate. Ar fi trebuit să închid acest clip de câteva minute bune, doar că încă nu am ajuns la trecerea frontierei și ne-am pierdut, între ghilimele, pe aceste străduțe. Vedem lucruri interesante pe care vreau să vi le arăt și vouă. Apropo de lucruri interesante, în fața mea văd o clădire, un bloc ciuruit de gloanțe. Andreea nu l-a văzut, m-a auzit vorbind și s-a întors. Priviți acolo în depărtare. Este în partea cipriotă, din câte îmi dau seama, pentru că în față avem zidul ce desparte cele două părți. Exact ce vă spuneam mai devreme, pe aceste străzi au avut loc lupte sângeroase și acolo în față văd, acum îmi sar toate urmele de gloanțe în ochi. Cred că puteau fi văzute peste tot, doar că nu mi-au atras atenția. Priviți, acolo sus, cred că s-a tras din acel apartament, după care cei de jos au ripostat. Priviți și voi, clădiri întregi, abandonate, părăsite, oameni forțați să părăsească aceste locuri valoroase, pentru că, repet, pentru a mia oară ne aflăm în centrul orașului, în centrul capitalei din Cipru. Cred că ne apropiem de trecerea frontierei, pentru că văd foarte multe terase, o zonă turistică de altfel, unde prețurile sunt pe măsură pentru turiști. Ne-am reîntors pe strada principală, Ledra, acolo este punctul de trecere. Ne îndreptăm către acea direcție, după care cred că o să încheiem acest vlog. Vedem ce se întâmplă la întoarcere, cum funcționează trecerea. Pur și simplu o secundă a durat. No, with my wife. Okay. Thank you so much. Bye bye. Gata, am trecut de primul control, am ieșit din Turcia, între ghilimele. Acum intrăm în Uniunea Europeană, în Cipru. Suntem în zona verde. Au renovat puțin aceste clădiri de aici, pentru că se vedeau urât. Vedem ce se întâmplă. Hello. Aici ne le scanează, dincolo doar s-a uitat pe ele, nu le-au scanat. Thank you so much. Bye bye. Gata, ne-am reîntors. Totul a durat sub un minut, iar din câte am înțeles, poți să treci de câte ori vrei și de 1000 de ori pe zi. Nimeni nu îți spune nimic. Nu ți se pune ștampilă pe pașaport, nu ai nevoie de viză sau altfel de lucruri, pur și simplu te controlează, îți scanează pașaportul și cam atât. Avem un zid interesant format din saci cu ciment, ceva mai în spate, granița. Da, aceasta este situația, cam asta a fost pentru astăzi. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Până data viitoare, de aici din Cipru, eu vă spun numai bine!